Rochie sau pantaloni? Prefer niște bikini. George, Da. toate modelele noastre de la Viva Diva Iași Ok. au știut că vii astăzi aici și au pregătit așa un mix de întrebări pentru tine. Ești pregătit? Da, dar băgăm Jaguar acum, că George nu poate răspunde la întrebările astea. George e plecat. E plecat. Bine, Jaguar. Cu sau fără preludiu? Baza este preludiu. Eu dacă aș putea aș face numai preludiu, dar Blondă sau brunetă? brunetă. Mare sau munte? De 33 de ani la mare, dar acum prefer țara vampirelor. Ok. Naturală sau operată? Pentru mine e natural. Natural este mult mai excitant pentru mine. Epilat acasă sau la salon? Cum vrei, amor, important e să fie epilată. Cu tatuaje sau fără tatuaje? Depinde. Dacă este mai agresivă sau așa, îmi place și fără tatuaje. Dacă nu cu tatuajul, mă scoate Jaguarul mai mult din mine. Ce preferi, dimineața sau seara? Seara. Eu dimineața uitam o problemă cu multe bamboline care am ieșit. Vreau de dimineață și ăsta de dimineața. Îs activ și dimineața, dar mie îmi place mai mult seara, să fie o poveste pe lângă, să fie, deci nu un ceaf-ceaf așa, înțelegi? Rochie sau pantaloni? Prefer niște bikini. Dar rochie, dacă trebuie să aleg rochie, dar să nu fie rochie până la călcâi, o rochie care e foarte scurt și să fie transparent. Nu văd, că trebuie să aibă cireșica de pe tort sau cum zic eu, caramela, ca să fie ceva mai... Și acum ultima întrebare. Călugăriță sau jaguariță? Jaguariță toată viața. Călugăriță îl lăsăm la iarbă, cum se zice. Călugări. La călugări. La călugări.